Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Iată-ne, intrați în ultima lună din iarnă. Este luna februarie și peste 4 săptămâni vine primăvară. Iată ce vești bune avem astăzi. Și o altă veste bună este faptul că în luna februarie începe un nou sezon de grădinărit. Pentru că în luna februarie deja începem să semănăm unele culturi pentru răsaduri sau direct în câmp deschis. Și astăzi vom vorbi despre aceste culturi pe care le putem semăna în luna februarie și împreună vom calcula data la care putem semăna roșii, ardei, vinete și alte culturi pentru producerea răsadurilor. În această perioadă am primit multe întrebări din partea dumneavoastră legate de acest subiect. De aceea astăzi, iată, avem și o tablă, vom calcula împreună ca să știm exact când putem semăna aceste culturi. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem cu acele culturi pe care le putem semăna direct în grădină. De regulă, aceste culturi despre care vom vorbi acum se seamănă atunci când solul este dezghețat și când nu este zăpadă. Și sigur că va fi vorba despre acele culturi care sunt rezistente la frig. Și primele două culturi despre care vom vorbi astăzi sunt mazărea și bobul. Amândouă fac parte din familia Fabaceae, rezistă foarte bine la frig și se simt bine până la venirea căldurii. Adică atât bobul cât și mazărea se simt foarte bine la acele temperaturi care nu depășesc plus 20, plus 22, maximum 25 de grade. Așa că după ce se dezgheață solul și dacă nu este zăpadă, puteți însămânța aceste culturi. Eu le voi semăna în data de 15 februarie. Dumneavoastră orientați-vă în funcție de zonă în care locuiți și ce condiții aveți. Puteți semăna și mai devreme dacă locuiți într-o zonă unde este cald. A doua cultură despre care vorbim astăzi sunt ridichile de lună. Iată, am câteva soiuri diferite. Am ridichile care se numesc Ilca, iată un soi Ilca, n-am mai încercat acest soi. Un alt soi pe care îl voi semăna anul acesta se numește Joana. Un alt soi Ceribel, pe acest soi deja îl cunosc, îl folosesc, cred că aceste astfel de semințe folosesc cred că de vreo 5 ani. Sunt ridichi foarte bune, crocante, cresc foarte repede, în 30 de zile sunt deja gata pentru recoltare și voi mai încerca un soi, nu știu cum se numește acesta, este un soi lung. Ridichile sunt albe și lungi. Iată, și ridichile se pot semăna în februarie până la începutul lunii martie, atunci când vremea ne permite acest lucru. Este foarte bine să cultivăm și astfel de legume care cresc foarte repede, se recoltează de vreme, ca apoi după aceste culturi să plantăm alte culturi și acest lucru ne va ajuta de asemenea să facem o mini-rotație a culturilor. O altă cultură despre care vorbim astăzi este spanacul. Iată, am aici un borcan foarte mare. Spanacul de asemenea se seamănă de vreme, în februarie-martie. Nu este nevoie să producem răsaduri pentru că spanacul, la fel ca și celelalte culturi despre care am vorbit astăzi, rezistă la frig, se simte foarte bine și important este să nu întârziem cu însămânțarea, pentru că dacă veți semăna spanacul dumneavoastră prea târziu, când ziua va fi deja lungă, de exemplu dacă vorbim de luna aprilie, este deja târziu pentru însămânțarea spanacului, pentru că atunci când ziua este lungă și afară se încălzește, spanacul înflorește foarte repede și reușește să formeze 2-3 frunze și apoi formează tija florală. De foarte multe ori am fost întrebată de ce spanacul înflorește și nu reușește să formeze multe frunze, pentru că îl semănați prea târziu. Spanacul se seamănă în luna februarie-martie, atunci când solul este dezghețat și afară nu ninge, iată, în acea perioadă se poate semăna și spanacul. O altă cultură pe care o putem semăna în luna februarie, după data de 15-20, spre sfârșitul lunii, cam așa, în funcție de zonă, sunt morcovii. Morcovii de asemenea rezistă la frig, se pot semăna
primăvară de vreme sau la sfârșitul iernii. Și încă un lucru, morcovii germinează foarte, foarte greu pentru că semințele lor sunt acoperite cu uleiuri. Și dacă doriți ca semințele dumneavoastră de morcovi să germineze mai repede, puteți să le tratați înainte de însămânțare cu apă fierbinte, adică încălziți apă până la 50-60 de grade, luați semințele dumneavoastră, puteți să le puneți într-un saculeț, puneți saculețul respectiv în apă, țineți semințele dumneavoastră timp de jumătate de oră și le scoateți afară. Sau puteți să efectuați această procedură de câteva ori. Apoi uscați cu un șervețel semințele dumneavoastră și puteți să le însămânțați. Semințele de morcov sunt foarte mici și de aceea putem să le amestecăm cu nisip sau cu cafea ca să ne scutim de o muncă în plus, adică să nu mai efectuăm rărirea morcovilor. Așa, dacă le vom amesteca cu nisip sau cu cafea, de exemplu, semințele vor fi mai rare și nu va mai fi nevoie să le rărim după ce plantele vor răsări. Iată, morcovii, de asemenea, se pot semăna în luna februarie la început sau la începutul lunii martie. Încă un lucru despre morcovi. Morcovii se pot semăna atât la începutul primăverii, cât și vara, în luna iulie, iunie-iulie. Pentru că morcovii pe care îi semănăm la începutul primăverii sau la sfârșitul iernii vor fi gata de recoltat vara, atunci când facem diverse conserve pentru iarnă. Iar pentru păstrare, morcovii care se recoltează în timpul verii nu sunt buni pentru că ei nu se vor păstra perioadă lungă de timp. De aceea, dacă se eliberează spațiul în grădinile noastre, putem să însămânțăm morcovii și în iunie-iulie ca să îi recoltăm toamna, de exemplu în octombrie, noiembrie, depinde și de soi. Iată, așa se poate proceda ca să avem morcovi și pentru a îi folosi în timpul verii și pentru păstrarea în timpul iernii. O altă cultură pe care o putem semăna în luna februarie sau la începutul lui martie este pătrunjelul. Pătrunjelul de frunze, pătrunjelul de rădăcină sau păstârnacul. Iată, aceste culturi se pot semăna după data de 15-20 februarie sau la începutul lunii martie. Sigur că aceste culturi se seamănă direct în pământ, nu este nevoie să producem răsaduri, sunt culturi rezistente la frig, nu ne facem griji, chiar dacă după însămânțare va veni gerul -2, -3, nu se va întâmpla absolut nimic cu plantele noastre. Iată, aceste culturi de asemenea se seamănă la începutul primăverii sau la sfârșitul iernii. Pe lângă pătrunjel mai putem semăna mărar sau lobodă sau măcriș. Măcrișul este o plantă perenă, de aceea trebuie să ne gândim foarte bine unde îl vom semăna, pentru că odată ce l-am semănat, el va crește acolo mulți ani. Așa că este foarte important să știm în ce loc vom alege pentru măcrișul nostru. O altă cultură pe care o putem semăna în luna februarie este salată verde. Salata verde se poate semăna după data de 15-20 februarie direct în câmp deschis, dacă din nou solul nu este înghețat și nu este zăpadă, sau putem să producem răsaduri de salată. Pentru răsaduri, salata se seamănă la începutul lunii februarie și apoi în luna martie putem să transplantăm răsadurile noastre în grădină și așa vom grăbi recoltarea salatei. Salata poate fi de frunze sau de căpățână. Salata de frunze de regulă are o perioadă de vegetație mai scurtă, iar salata de căpățână are o perioadă de vegetație mai lungă din cauza că ea trebuie să formeze această căpățână. Așa că eu, de exemplu, prefer să produc răsaduri de salată, mai ales că răsadurile de salată nu au pretenții față de temperatură, la fel ca și roșiile, ardei și vinetele și alte culturi care sunt iubitoare de căldură. Răsadurile de salată se simt foarte bine și la temperatură plus 15, plus 18 grade. Iată, dacă aveți, de exemplu, sere sau solare neîncălzite, puteți să vă produceți răsaduri de salată acolo, iar dacă în timpul nopții, de exemplu, vine înghețul, ca să vă protejați răsadurile, puteți să le adăpostiți undeva la căldură sau să le acoperiți cu un strat
de folie sau de agril și așa le puteți proteja pe timp de noapte. O altă cultură pe care o putem semăna în februarie este ceapa. Iată, am avut un video dedicat subiectului semănatul cepei și cultivarea cepei prin sămânță și împreună cu dumneavoastră am semănat un soi de ceapă uriaș Ailsa Craig. Am mai cumpărat niște semințe de ceapă de apă și de asemenea le voi însămânța în aceste zile, la începutul lunii februarie, ca apoi răsadurile să le transplantez în grădină. Așa că în această perioadă putem semăna ceapă pentru răsaduri. Și de asemenea, pe lângă ceapă mai putem semăna și prazul. Prazul este de asemenea o cultură rezistentă la frig. Putem produce răsaduri în această perioadă, iar apoi în luna martie transplantăm răsadurile în grădină. Alte culturi care se pot semăna în această perioadă pentru răsaduri sunt culturile vărzoase. Iată ce putem semăna în luna februarie pentru răsaduri. Varză timpurie de căpățână, conopida se poate semăna în luna februarie pentru răsaduri, varză chinezească se poate semăna pentru răsaduri, varză kale, iată am deja un plic desfăcut, varză kale se poate semăna pentru răsaduri în luna februarie. De regulă toate aceste informații le putem găsi pe ambalaj. Trebuie doar să ne uităm și vedem exact când se seamănă cultura, când se transplantează în grădină și toate condițiile de care ea are nevoie. Dacă, de exemplu, aveți varză timpurie și varză târzie și alte culturi vărzoase care sunt și timpurii și târzii și au o perioadă diferită de însămânțare, ca să nu vă încurcați, după ce ați cumpărat plicurile cu semințe, scrieți direct pe plic când se seamănă această cultură. Iată, de exemplu, am aici varză de Buzău. Aceasta se seamănă în luna a 5-a, în luna mai. Și iată, am pus aici, am scris 5. Asta înseamnă că această varză o voi însămânța în luna a 5-a. Mai am aici, de exemplu, gulii, care se seamănă în luna martie-aprilie. Am scris sus aici 3-4. Așa puteți proceda și dumneavoastră cu toate culturile vărzoase, pentru că nu toate se seamănă în aceeași perioadă. Și ca să vă fie mai ușor, când faceți planul lunii care urmează, de exemplu acum suntem la începutul lui februarie, facem planul nostru. În luna februarie semănăm și scriem ce culturi vom semăna. În luna martie la fel, în luna aprilie exact la fel și ca să ne ajute, iată pe plicuri, scriem luna în care se seamănă aceste culturi și apoi o să ne fie mult mai ușor să facem și planul. O altă cultură pe care o putem semăna pentru răsaduri, chiar la începutul lunii februarie, este țelină. Țelină poate fi de rădăcină, de pețiol sau de frunze. Țelină de rădăcină de regulă are o perioadă mai lungă de vegetație. Producem răsaduri și apoi răsadurile se vor transplanta în luna aprilie-mai în grădinile noastre, în funcție de zonă în care locuiți dumneavoastră, pentru că țelină de regulă nu suportă frigul și se transplantează în grădină atunci când este deja cald, când și solul este cald și când afară a trecut pericolul de îngheț. De aceea semănăm această cultură în luna februarie, producem răsaduri și apoi transplantăm răsadurile noastre în grădină. Și în sfârșit am ajuns la roșii, ardei și vinete. Iată, aceste trei culturi sunt cele mai populare culturi. Și despre aceste trei culturi am primit foarte multe întrebări. Aceste culturi de regulă se plantează prin răsad. Roșiile se mai pot semăna direct în câmp deschis dacă vorbim de roșii de soiuri timpurii sau semitârzii, iar ardeii și vinetele se plantează doar prin răsad, pentru că perioada lor de vegetație este lungă, când semănăm roșiile, ardeii și vinetele pentru răsad. Iată, acum vom calcula aceste date. Cum putem calcula data la care putem semăna roșii, ardei sau vinete pentru răsaduri? Indiferent că vom transplanta răsadurile noastre în câmp deschis sau în sere sau solarii neîncălzite.
În primul rând trebuie să știm data transplantării. În al doilea rând trebuie să știm perioada de răsad la această cultură, la cultura de roșii, ardei sau la vinete. Așadar, când se transplantează roșiile în grădină sau în sere solare neîncălzite? Atunci când temperatura solului este de la plus 12 grade în sus, când a dispărut pericolul de îngheț și afară de asemenea sunt de la plus 12, plus 13 grade în sus, atât în timpul zilei cât și în timpul nopții. Iată, aceasta este regulă când se transplantează roșiile. Eu locuiesc în partea de vest a României. În zona noastră, aceste condiții apar în jur de 10-15 mai. Eu transplantez roșiile în grădină în data de 10-15 mai. Dacă vorbim de ardei sau de vinete, aceste culturi de asemenea sunt iubitoare de căldură, dar sunt mai sensibile la frig decât roșiile. Aceste culturi, atât ardei cât și vinetele, se pot transplanta în grădină când temperatura solului este de la plus 15, plus 16 grade în sus, când a dispărut pericolul de îngheț și când temperatura de afară, atât în timpul zilei cât și în timpul nopții, este de la plus 15-16 grade în sus. La noi în zonă, din nou vorbim de data de 10-15 mai, în zona de vest a României. Dacă dumneavoastră locuiți în zona de sud, atunci probabil că dumneavoastră puteți transplanta răsadurile dumneavoastră de roșii, ardei și vinete în jur de 1 mai. Vom lua data de 1 mai. Data de 1 mai, data la care putem transplanta răsadurile noastre în grădină. Și așa vom calcula. Roșii. Dacă vorbim de roșii, perioada de răsad la roșii este 45-60 de zile. Asta înseamnă că noi putem semăna roșiile noastre 1 mai minus 60 de zile 1 martie. Ne dă data de 1 martie. Roșiile germinează destul de repede. Perioada de răsad se calculează din data în care planta a răsărit și până în data în care planta trebuie deja plantată în grădină sau în sere sau solarii. Și iată, așa se calculează pentru roșii. Dacă dumneavoastră transplantați răsadurile de roșii în data de 1 mai, atunci semănați-le în jur de 1 martie. Să luăm încă câteva zile pentru germinare și hai să spunem că puteți semăna în 25 februarie. Așa se fac calculele. Dacă dumneavoastră aveți sere sau solarii, trebuie să calculați data mai repede, cu vreo 2-3 săptămâni. Dacă în zona dumneavoastră roșiile se pot planta în 1 mai afară, înseamnă că în seră sau solar neîncălzit dumneavoastră puteți planta roșiile dumneavoastră în jur de 15 aprilie. Așa se calculează. Și aici, în loc de 1 mai, scrieți 15 aprilie și faceți calculele dumneavoastră luând în calcul data de 15 aprilie și apoi scădeți 60 de zile și vedeți în ce dată puteți semăna roșiile dumneavoastră. Dacă vorbim de ardei sau de vinete, perioada lor de răsad este mai lungă decât la roșii. Dacă vorbim de, scriem aici, ardei și vinete, perioada lor de răsad este între 60 și 80 de zile în funcție de soi. Cu cât soiul este mai timpuriu, cu atât perioada de răsad este mai scurtă și cu cât soiul este mai târziu, cu atât perioada lor de răsad este mai lungă.
Așadar, dacă ardeii sau vinetele vor fi transplantați în grădină în data de 1 mai, scădem din 1 mai, scriem aici 1 mai, minus 80 de zile. Și ne dă 1 martie sunt 60 de zile și mai scădem 20 de zile și ajungem în data de 10 februarie. Dar vinetele și ardei germinează destul de greu. Putem să mai adăugăm 10 zile pentru germinația semințelor și până la răsărire și atunci ajungem în 1 februarie 01-02. Dacă dumneavoastră plantați ardei sau vinetele în data de 1 mai și aveți soiuri târzii, atunci puteți să semănați semințele dumneavoastră în data de 1 februarie, plus minus. Ca să grăbiți germinația semințelor, puteți prima dată să puneți semințele dumneavoastră pe un șervețel umed, le puneți aceste semințe într-o pungă și țineți la căldură până când semințele vor germina. Există și alte metode de a stimula germinația semințelor. Am un video dedicat acestui subiect, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu. Și iată că am ajuns la flori. Ce flori putem semăna pentru răsaduri în luna februarie? Putem semăna crăițe. Crăițele sunt plante companion pentru multe culturi din grădinile noastre, de aceea crăițele se pot planta atât în grădina noastră cu flori, cât și în grădina noastră cu legume. O altă plantă, o altă floare pe care o putem semăna în luna februarie este petunia. Petuniile pot fi curgătoare sau erecte. Petuniile curgătoare de regulă se seamănă în ianuarie-februarie, iar petuniile erecte se seamănă în februarie-martie. Petuniile au semințe foarte mărunte, acestea se seamănă la suprafața substratului și nu se acoperă absolut deloc, și ele germinează la lumină. Și dacă totul este făcut corect, atunci petuniile vor germina destul de repede, în câteva zile. O altă floare pe care o putem semăna este ochiul boului. De asemenea, vinca se poate semăna pentru răsaduri. Lobelie se poate semăna. Aceasta este o plantă cu o perioadă de vegetație destul de lungă. Perioada de răsad a acestei desemne este destul de lung, așa că putem deja să semănăm și lobelia. Și alisum, de asemenea, se poate semăna în această perioadă. Sigur că dacă dumneavoastră mai semănați alte flori sau alte legume, puteți să scrieți în comentarii. Dar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video v-a fost util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!